Cristina Ionescu, da? Este pentru mine și pentru majoritatea colegilor care au lucrat în montaj, persoana care s-a dedicat întru totul acestei minunate meserii care este montajul de film. A avut șansa să lucreze într-o echipă minunată, de la care am învățat foarte multe și a fost nu numai prietenă cu doamna Iolanda Mântulescu și alături de ea a fost Dan Naum. Era o echipă extraordinară. Ea este primul nume din generația ei care duce această meserie spre artă. După 90, Cristina a ales să fie profesoară, ceea ce mi se pare extraordinar, pentru că din prea plinul pe care ea îl avea, generații întregi au trecut prin mână. Țin minte că în anul întâi trebuia să legăm niște imagini și aveam un prim plan care, exact ca un stiac, în care făcea așa, să uita în jos, și o ceașcă de cafea. Și trebuia să facem un mic dejun, o chestie. Și le-am legat acolo și a plăcut, am discutat, am lucrat pe secvență și în clipa aia s-a creat o legătură de lucru. Pentru că aveam sâmbolul ăsta de pricepere, am înțeles, de fapt, cât de bună e ea, știi? Am reușit să înțeleg tot ce spuneam, simțul ăsta al ei, nu numai simțul catului, simțul secvenței, simțul orchestrării, simțul ăsta al personajelor, adică asta a discutat cu Cristina Ionescu, discuți personaje, discuții întregul, asta e partea cea mai interesantă. Cristina Ionescu este unul dintre puținii cineaști români care are o carieră de 5 decade, ceea ce e o raritate, și 5 decade în care a fost în mod constant activă. Asta cred că este și lucru pe care îl apreciez cel mai tare la Cristina Ionescu, pofta asta de muncă și productivitatea. Poate ori fi prin sac și jucării. Tot ce a făcut Cristina Ionescu rămâne în aceste filme minunate pe care le urmăresc generații.